În 1964 l-am cunoscut la New York pe Salvador Dali. Un prieten comun m-a prezentat divinului, care mi-a arătat spontan o violentă simpatie. Socotea că noi, România, avem o misiune sacră de gardieni ai latinității, aici, la răscrucea imperiilor moarte. Mi-a dăruit un foarte frumos album cu o dedicație. Păstrează-l bine, după moartea mea îl vei vinde la licitație. L-am asigurat că nu mă voi despărți niciodată de el. Să nu spui asta, i-a zis Dali. Banii au o importanță capitală în existența noastră. Încă din copilărie mi-am dat seama de asta și am hotărât să trec prin viață ușor multimilionar. Am mai fost întrebat de cineva de alături, Salvador, goana asta după bani mă uimește. Văd aici atâtea proiecte de vaze. Cred că acest gen de activitate comercială e demnă de un mare artist? De ce nu? A spus Dali. În timpul renașterii, toți pictorii făceau asta. Leonardo da Vinci a desenat jartiere pentru uniforma gărzii papale. Prietenii mei s-au revoltat când acum 25 de ani am desenat cravate și covoare. A fost un scandal enorm. Colegii mei țipau. Dali se prostituează desenând cravate. Erau pur și simplu geloși că nu li s-au făcut și lor asemenea propuneri. 10 ani mai târziu, Miró, Picasso și Cocteau s-au apucat la rândul lor să deseneze mochete, fețe de masă, farfurii. Și spune domnul Beligan, spune, pentru mine spune totdeauna. Discuția asta m-a impresionat, puternic, dovadă că o pot reda după atâta vreme, aproape cuvânt cu cuvânt. Mi-am amintit de ea ieri când un spectator, intelectual subțire, deplângea faptul că unii dintre marii noștri actori se prostituează în filme, reclame sau spectacole nedemne de statutul lor artistic. Cine are dreptate? Dali sau intransigentul meu spectator? E o dilemă pe care fiecare artist o rezolvă conform filozofiei și nevoilor lui. În poiana de narcise te-am zărit sau pare mise? În poiana de stejar n-ai venit ce stau pe jar. În poiana macilor azi e ziua dracilor. Îngere, în ce poiană să te caut ca pe mamă? Dorul mă poartă pe haturi, ca pe roată cu 5 laturi. Umblu strâmb din gât ca curca și-am slăbit de miscat țurca. Babele de amărăciune îmi descântă din tăciune, artul pină de ciuline să te poarte către mine, iar bătrânii îmi zic nebun și mă îndeamnă la tutun. Dacă nu te arăți odată, firai tu să fii de fată. Să scap de pacoste, te blestem de dragoste. Dați ardorul foc să-ți dee, să te văd atunci, femeie. Ce astăzi este bine, mâine este rău. Ce alaltă ieri a fost rău, poi mâine este bine. De câte ori din neștiință am blestemat noi clipa în care ne-am născut. Ca mai apoi, un zâmbet să ni se înalțe către cer. Doamne, ce minune mi-ai dăruit atunci când ai ales să-ți fiu și eu purtător de lumină către frații ce ne înconjoară. Mi-ai dăruit suferința ca să pot înțelege mila de la înțelesul tău. O boare de înțelepciune poartă barca traiului de-a lungul minunii ce se cheamă viață. Căci viața, fără această fărâmă palidă ce ne animă sufletul și mintea, mila, e mai întâi un gol și apoi nimic. Ce departe ești, întunecata mea iubită? Prin pereții odăi te văd ca prin sită și te aud chemându-mă ca din altă planetă și îmi scrii poezii pe obrazul de cretă. E posibil? E posibil să nu pot muri, să-ți aud vocea suind treapta nopții coborând în zi? Să mă ridic din pat ca o stafie, ca marinarul de veghe să te zăresc în somn de la 1000 de leghe?
Da. E posibil, întunecatul meu iubit. Să mă auzi cântând chiar când voi fi murit. Să mă vezi aieve în cerească oglindă și în părul meu stele să se stingă și să se aprindă. Dar să nu te superi dacă sărutul meu va fi rece, dacă dragostea mea ca un frig o să te sece, dacă îmbrățișarea mea te va face să suferi, aducându-ți aminte, nu. Să nu te superi. Când vorbele mele nu vor mai fi verbe, când suflarea mea nu va mai fi suflet, când ochii mei nu vor mai fi ochi, când buzele mele nu vor mai fi balsam, când brațele mele nu vor mai fi brâu, fruntea mea va rămâne un ultim gest, gândindu-te toată ca pe o nouă religie. Era într-o noapte albă de nevroză și o întâlnisem într-un lupanar. În jurul ei, ca un suav nectar, plutea nu știu ce înfiorare roză. Avea pe frunte nimb de apoteoză, în colțul gurii zâmbet de zahar, și în ochi sclipiri de cremene pe amnar, ce înviorau poetica ei proză. Or fi de atunci vreo 20 de ani. Poemul viu ce se vindea pe bani era naiv și tânăr ca și mine. Și în vremi iubirea cu eterni fiori, precum o stea în penumbre de ruine, luci o noapte și se stinse în zori. Nu mă întreba nimic în noaptea asta. Nici cât e ceasul, nici ce gânduri am. Mai bine lasă-mă să închid fereastra, să nu văd frunzele cum cad din ram. Fă focul și preumblă-te prin casă, fără să spui nimic, niciun cuvânt. Vreau să mă simt la tine ca acasă, să nu simt frunzele cum zboară în vânt. Învăluită în straie de culcare, așează-mi te alături acum ghem și dea până mereu, fără încetare, să n-aud frunzele sub pași cum gem. Ferește-mă în preajma ta de vasta urgia toamnei care bântuie și nu mă întreba în noaptea asta de ce mă înspăimântă frunzele. Romanța moldoveanului. Vai, cât eram de fericit! Trăiem mai gini ca împărații! Azi am ajuns bun distuchit de când vinire refugiații. Vai, nu mai pot, mi-o luat tot! Uitați-vă și vedeți halul! Mi-o luat șerdac, mi-o luat iatac, mi-o luat prostirea și ogealul. Nici nu câștig enorm și pe podelii dorm, iar noaptea șut cu ochii în Bagdadie. Iar pe crivățul meu un șoltic doarme greu în horbotul și în mătăsărie. Chirieșul care l-am, așa netam nesam, s-amestecă și-mi umblă-n tătișele. Casa mi-o bortilit, mindiriu mi-o boțât, ba mi-o furat și niște șuboțări. Aseară, mântuind de pus niște curechi să se mureze, straile le-am colbăit până și-am găsit o fetișcană. Am râs cu ei, am șoguit, până m-a băgat într-o dugheană. Cadouri am luat și speri și am cumpărat cordeli, bolduri, sponși, i-am luat cu carul 3 șâpuri de parfum. I-am luat chiar și un costum. De lăpușneanul la intermediarul voiam să o amăjesc. Teren să-mi pregătesc. Noroc că michimirul umplut bine și părăluțele stuchiu armâțele mi l-o irosit sărăcan de mine. Mejieșul meu de peste drum are în gaz de o duducă, dar nu știu, parcă e altfel, nu știu cum. Numai cu un zâmbet e hurducă. Numai s-o vezi și s-o auzi. E dulci ca o limonadă. Grăsuță, parcă e un harbuz.
Și umblă noaptea prin ograd, vai, și chișoruș nebun și elegant colțun. Are o pestelcă albă cum e creta. Ba, într-o zi în extaz, privind printre zăplaz, să mor de nu i-am văzut calțaveta. Și i-am trimis focos, un mare gavanos, plin cu compot de perjă, ca tratații. Dar ea ca e mosuluit și mă bajocurit, ea ca vezi, și-a furisit să-ți refugiați. Întoarcerea în Itaca. Și parcă a fost mai veselă Itaca în val privită seara sub corăbii. Și Penelopa mai îngândurată și parcă sânge mai curat pe săbii. Și parcă am fost cu toții mai înalți când ne luam măsura pe catarg. Ce ne-a scăzut când am sosit din larg? Sandaua casei, cum nu pot să o încalți? N-am fost tot noi în casele acestea? Am noi femei, copii în case? Nu sunt acestea turmele mai grase ca nicăieri de li se duse vestea? Cine-s femeile înfricoșate ce ne privesc din colț, fără vedere? De ce plecăm încet, aduși de spate și dormim între prizoniere? Dormind în câmp, în loc de paturi moi și câte unul nu-i scoate armura. Ni se gătesc mâncăruri de război și prinsele ne șterg părul cu gura. O nouă Troie crește între noi, dar nu arată cum arată ura. E un noroc că marea e lângă noi și sub corăbii și-a păstrat căldura. Risipire. Risipire. Lupta eului cu sine, sine dincolo de fire, ființă dincolo de sine, Doamne. Jocuri, jocuri, jocuri. O lumină să mă aline, să-mi arate pe alocuri ce e rău și ce e bine. Eminescu, glosă, glosă, viață, viață, dar succintă, papa. Papa prin canosa a învățat ca să ne mintă. Doamne, Doamne, ce mai, Doamne, chem iubirea prin telex. După 40 de Doamne stau perplex. Uimit? Perplex. Avea doi ochi curați care se rup din orice suflet întâlnit în cale. Purta o pălărie, n-avea trup. Trăgea cu ea pe ienjenișul rupt al întâmplărilor folositoare. Călca cu grijă, neputând pluti. Îmi dădu mâna, ca din întâmplare, gemu de dor, dar nu se risipi. Și ne așezară în paliz la taclale. În mine izbucniră geometrii nepricepute. Și strălucitoarea mărăciune mă acoperi. Cu o lumină înțelegătoare, la miezul nopții mă întâlneam în cale, cu doamna poezie, fără trup. Avea doi ochi curați, care se rup din orice lucru întâlnit în cale. Primul eram chemat să știu că ea murise și acum călătorea. Se aude un gong. Ce apar actori. Ei, prin tăceri și prin cuvânt, încearcă cețuri să destrame, luminii poarta deschizând. Actorii merg de-a lungul vremii prin ieri și azi și viitor, ca niciun vis să nu se stingă. Acesta e rostul, truda lor, schimbând costumele, povestea, schimbând și chip și grai din mers, ei fac să încapă pe o scenă nemărginitul univers. Cu tot ce sunt, clipă de clipă, învie dor și plâns străin. Prin dăruirea lor se alunge din lume lacrimi și suspin. Actorii numai din iubire, tot altor patim viață da. Ca liniștea să vă rămână, partea neliniștii ce iau. Se aude un gong. Deschid actorii poarta spre lumi de închipuiri. Însuflețind fără încetare alte și alte plăzmuiri. Și totul ar părea o joacă. Dar gânduri flacăr așa prind. Gânduri prin care adevărul din noapte actorii îl desprind. Fiindcă acesta le-e rolul. Spun ce-i de spus, dispar acum. Ei pun doar faptele în balanță, judecătorii sunteți voi. Și chiar de-i veți uita într-o clipă. După ce piesa s-a încheiat, în zâmbetul de mulțumire, în înțelesul nostru dat, în întrebări și în răspunsuri, în ochiul mai mult limpezit,
actorii vă rămân alături, chiar dacă piesa s-a sfârșit.